Ok, salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi să ne jucăm Call of Duty cu verișoara mea, Adriana Boian. O să încercăm să facem 2 win-uri pe match de ăsta multiplayer și să vedem măcar dacă luăm locul 1 sau 2, dar sincer mai mult cred că să luăm locul 2 pe un Battle Royale. Haide să începem, ok? Te bați cu AK-ul. Eu mă bat cu M4, că dacă tot l-am primit nou și văd că trage destul de bine și dă damage. M4 nu, ăla care dă de 2. Nu e M4, da, nu trage de cumva, știi cum era pe PUBG, nu, M4 a 16, mi se pare, de trăgea și mai trebuia să apeși odată, știi, ca și cum ai avea un pistol pe single. Ăla nu-mi place mie. Uite, da, aici doar ți-n apăsat, uite. Așa, Da, aici e mai... era diferit Da, și trebuia să apeși de mai multe ori, dar aici ți-a apăsat și trage așa. E ok. Și am și skin șmecher pe ea. Nu știu dacă e legendar sau ce-o fi. Eu bag sprint, că eu am primit o abilitate. Da, și de asta poți să faci sprint, adică what? Fac. I see you. Am făcut primele 2 kill-uri. Ba nu, că eu am făcut unii dintre kill-uri. Nu, tu ai făcut 1, eu am făcut 2. Da. Că ne-a luat sniperul. Ne-a ăștia în spate și ăștia nu-i văd. Asta M-a luat în spate. Hai că e Vlad, dacă e. Hai că ăștia n-au chelit. Da, e 3 la 5. Pentru Dar unde, mă? Păi nu știu, dar eu m-am blocat într-un loc, nu mai găsesc nimic. Tu cu ce lupți? Cu M4? Normal, dar tu cu ce lupți? Cu AK. Că mi l-am... Uite-l, l-ai luat? L-am văzut, era nu în bază. Nu, l-a luat. M-au luat amândoi, vină să mă ajuți. L-am luat. Cu L-am luat. PDW sau? Da, PDW. Uite-l pe ăla cu AK-ul. Kill. Hai că l-am luat. Uite-l. Bun, move. Vor să intre la noi în bază. Hai că mai merg dacă e. Eu stau după colț aici și eu mor. Eu mă urc la balcon să văd dacă mă observă. O să te observă că... l-am luat pe ăla. Dar m-a luat și eu altul pe mine. De la geam, cred că de undeva atrás. Da, de la geam. Nici nu am văzut pe ăla, o să mă joc Sony. Major assist. Căcat. Major assist. Uite-l, bă, unde stau golanii. Hai că easy câștigăm așa. Eu ți-am zis că tu te dai o vedere, te văd oamenii foarte bine. Mă văd foarte bine, dar fac mai multe kill-uri dacă mă bag la bătaie eu. Adică am și o țintă pe AK de... Da, e bună doar la distanță, că la apropiere e cam sad. Da, la apropiere cam sad, dar... Oh, wow! Deci unul care... Special Forces? Nu ții 17 la 20 pentru ei. Pierdem. Da, eu nu știu ce mai vă faceți voi, că eu lupt ok. Dar și eu lupt ok. M-a luat. Uite cum mă împândea, adică văd că nu mă văd că bine. Gata, eu mă duc să-mi iau. Ești safe. Încarc arma, nu-i frumos. Cum m-a luat în spate. Nu, eu cred că știu unde mă duc, dar trebuie apărare ca să nu mă vadă, că iau pistolul în mână. L-am întâlnit pe unul. Bă, da, ăștia stau la noi în bază, bă. Eu nu știu să mă văd pe unul, dar fuge ca o... Eu-l pat pe ăsta cu pistol, ești nebun? Nu, dar de ce nu mi-a dat cuțitul? Vine. Dar am văzut la noi în bază. Nu, vine sus la mine. S-a băgat ăștia în fața mea, nu mai văd nimic. S-a băgat ăștia în fața mea. Nu, tu, mă. What? De ce m-am dus? Hai, bă, vă moară ăla. Uite, bă! Uite-l pe ăsta cu tunul, bă, a venit sus direct. Dar cum ajung, bă, ăștia sus? Nu, deci e imposibil meciul ăsta, imposibil. Bun.
Net. Că ia pistolul, că alegi mai repede decât eu. Uite, mă, ce repede. Ce sprint bag, băi, ești nebun. Ok, give me this. No, sunt la ei pe acoperiș. Iar ei stau pe la noi. Căcat. M-a luat. Că sniperul. Am rupt ăla în bază. Căcat, mă văzuși. Mamă, dar ăștia stau cam prost cu ținta, bă. Stau, da, prost, bă, nu așa, de ce îi sfărâm? Ne-au învins. Hai că ne învin, că... M-a luat cu sniperul, e la noi la casă. Trebuie să mă duc să le omor și pe ăla, că e la noi la... La noi la căsoacă. Stai. Unul fuge de noi, efectiv. Deci nu l-am văzut, mă. Pe unul, uite-te, dacă vezi, l-am omorât pe unul cu cuțitul, adică, văd. Căcat, cum a copile? Eu nu știu dacă e copil, adică, văd. Reloading, cover me. Bă, ăștia ce mă Prost. enervezi. Bă, eu mă duc la ei pe acoperiș, da, dacă mă reușiți să mă apărați. Să ajung acolo. Nu să te apăr, adică, văd. Încearcă. Dacă mai iau unul acum, că stau afoc din greșeală. Bun, bun. Gata, am ajuns la ei pe acoperiș. Adriana, tu să Am încerc. făcut 2 kill-uri cu cuțituri, 3 în meciul ăsta. Doar 3 tot merge. Oh my god, ce m-a sfărâmat, Nu, mă. 3 kill-uri cu pistolul, adică, văd. Vă rog, stați că fac eu ultimul kill. Hai că-l fac dacă e. Defeat? Hai că-l fac dacă e. Nu știu cine a murit, Nu dar... eu am fost omorâtă ultima. Nici eu. Uite, eu eram afară. Uite-l pe ăla, ești nebun? Nu eu sunt aia. Tu ai murit? Ba nu, ăla n-am fost, că eu stăteam la casa acolo. What? E skin-ul tău? Ne-a pus Nu ai un... murit. N-am murit eu. Păi dar eu n-am fost omorât. Eram la casa acolo unde stătea sniperul și trăge la noi în bază. Ia mă uit la skin-urile ăștia, la skin-urile lor, să văd dacă au alte arme de... Tom Cruise. Am făcut aer. Trebuie doar 300. Au, eu sunt pe primul loc. Și eu am tot 20 de kg, ești nebun? Exact, dacă nu trebuie de ce, dar în fine. Screenshot saved. Bine, tu îi fie mai multe puncte. Yeah. Ce să fie? Trebuie să-mi iau altă armă. A, tot in game. Tu erai. Bă, mi-a luat meteorul. Am iau meteorul. Tu ai fost omorât. Ba nu. Încă e in game. Înseamnă că e în... El merge de la lung. E normal că el nu mai îmi dă la final. Nu mai țin minte că nici fără război nu se juca în pe deathmatch. Mi merge puțin înainte. Știu. Poca. Free end the line. Uite, bă, țiganii. Nu are niciunul țintă ca mea. Ba, are unul. Bă, vă bat, bă, vă bat. Te ești asta, bă? Da. Te bat, bă. Te bat cu pistolul meu norocos. Ok, mă duc pe casă. Sau, de fapt, de ce să mă duc pe casă? Vreau să câștigăm meciul ăsta pentru că celălalt l-am pierdut și a fost tare rău. Adică, știu. Căcat, ce faceți, mă? N-ați făcut niciun kill? Mare, ăla mare. A, nu, e noob, că l-am omorât. Câte kill-uri ai făcut? Eu am făcut 3. Eu 2. Cum adică 2 dacă sunt 4 și eu am făcut? Hai că ai făcut 3. Nu, am făcut 3, e Oh my god, era să mor. Așa a făcut și A tu. trecut glunțul pe lângă mine, bă.
sunt nubi. Au intrat țicanii peste mine în casă și am pus bomba la intrare. Am spus de mult, dar în fine, cine mă asculta pe mine? What? Get down! Sniper! Get down, sniper? Nu e sniper, e Pe sniper. mine cu pistole. Este sniper. Ia uite, mă. Sniper, stay back, sniper. Dar nu e sniper, bă. E sniper. Sniper? Oh my god. Gata. I-am pus M-a bombă. luat ăla mare. I-am pus bombă la intrare. Dar Să... asta mare e nu. Are un skin și a băgat bani, dar mie nu e asta. We tied for the lead. Adică e 10 la 10 și... Mă încarc arma, bă, nu-i frumos. Nu să intre peste mine când am arma încărcată, bă. Luptă-te ca bărbatul. Uite pe Adriana. M-a luat sniperul. Ce dracu, bă, copii nenorociți. Dar cum? Uite, m-a luat sniperul. Uite, mie mi-a părut că a tras pe pereți și m-a omorât. Da. Sniper! Foarte bun. Doi sniperi. Deci not ok. Și noi câți avem? 0? Ne vânează că am murit. Păcat, uite, nu e din nou sniper. Nu, stai că mă duc eu la ei. Da, te duci pe la ei, dă-i cu sniper. Care? Da. Mergi, ce faci? Jos, ce faci? Avem și noi un nou bun, da? Flashbang! Mai zi bine că n-am ce să zic, adică... O joci, o nu joci. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. El am arătat pe cap și în urmă... Că sniperul! Ba nu, Hunter Killer Drone. Mulți ani, frățăi! M-am bătut cățăi, am băgat la unul puțătun și cum are. Ia uite-i. Am făcut un kill, minunat, cred că a intrat la în bombă sau ce M-a a luat, făcut. cu sniperul. Stă unul la casă cu AK-ul. Vezi, ia-i pe ăla cu... Ia stai. Hai că-l iau, dacă e. Dă-te că i-am dat bombă. Intră pe el! E cat că tu n-ai venit aici. Ce de? Oh! Dar ce, eu am dat bombe. Ce vrei, băiețele? Nu știi că mama are bombă? Aoleu, la câte kill-uri am făcut? Mai am 3 bombe de dat. Să rămân. Nu, uite, am luat. În fine, nu mai zic nimic, am făcut la kill-uri. Sniperul nu e aici. Sunt în Hunter-ul kill-uri. Am făcut 2 kill-uri. Nu M-am luat în spate, bă, dar și n-a intrat în bombă. Nu trimitem și o bombă. Tied for the lead. We've taken the lead. What? Taking the lead. Ce faci? Eu-mi dau și eu din asta să văd ce primesc. Ce primesc eu? Primesc un elicopter? Nu, dar nu o cutie. Eu nu uz. Ce iau? Ai luat-o. Și ce fac cu asta? Nu știu, ce-ai... Ai dat-o? Da, ce fac cu ea? Oh, perfect. Dacă ne dă unul cu bombă de aia, o să tragă ăsta o rachetă și noi nu o să murim. Good. Nov. Sniper. Mi încarc arma asta mea, cea frumosă. Dar câte kill-uri am făcut eu în plus pentru voi? Voi toate nu sunteți, adică nu știți câte am făcut eu cu bombulița mea. Și eu cu arma mea. Eu am omorât cu cuțitul. Am văzut. Hai că le-ai omorât cu Da, cuțitul. nu cu cuțitul, dar era... Adică în fine. Nu, mâncați-o sniperul, mai vii? M-a luat. Haide!
pierdem și meciul ăsta. Te rog frumos să nu pierdem, pentru că nu mă enervez. Mi-am pus și eu bombilița. Hai, mam, unii snubi. Bă, e 4-49, deci n-are cum să nu pierdem. Haideți băieți. Hai că. Nu i-am fost ultima. Știu că nu am văzut cine a murit. Nici eu, că uite, eu sunt cu arma în mână. Uite, ăla nu sunt eu, n-am skin. Nici eu nu sunt ăla. Uite-l, i-am luat un shot. Ăla se uită în altă parte cu arma, ai văzut? Exact, când să dea și ăsta și încărca. Oricum, asta era nou, știi de ce? Că eu stăteam ciuciuit într-o parte, trăgeam în altul și a venit de spate și nu m-a omorât, știi? Eu m-am întors și l-am luat. Nu, dar l-a luat pe al nostru. Nu, dar pe al nostru, Nu, că al nostru l-a era... luat pe al nostru. Era și mai noob al nostru, hai că dăm un match Battle Royale, că am dat oricum 2 de-astea. Uite, ți-am zis că să aici un nebun. Ăla cu sniper, da. Dar uite-te și tu ce pe spune. Da, mai bătut cu un kill. Da, serios, era să mă văd pe o iau, parcă nu mai e să mă văd pe o iau. Da. Ei, bine? Bine, Nica. Bun, Battle Royale, ok. Battle Royale, invite friends, plus. Să cred că nu pot să vezi în meciul ăsta cine e online și cine nu. Sau nu poți să dai rezervare. E trist. Bun, confirm, de repede. Bun, sunt invizibil. Eu nu pot. De medic. Bun. Păi eu dau medic pentru că sunt. Nu e așa că sunt bună ca meserie de medic, recunoaște. Sunt? Cred că nu e așa de greu să fii medic, nu mai trebuie să pui niște lucruri, să dai heal la echipă, deci, dai bun, adică. Adică... Dar nu știu, dar... Aia n-am zis că nu ești important, am zis că e ușor să fii medic, adică nu mai plantezi, hai să luăm pe ăsta. Hai că vrea. Ia uite, mă duc bă cu scuterajul. Cu scuterajul și fac flip. Ia uite, eu plec, am plecat de acolo. Eu am plecat de acolo, mă duc în altă parte. Am ești de bun ce driftan, ce fac ăsta, ești ne... Ce face chestia asta? O, asta face chestia. Să tăiască ochii. Mă, fata de pescare. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Oh my god. Just prayed and hope we are gonna win. Nu știu dacă o să facem win, zău așa, dar nu cred. Zi-mi, te rog, când eu sunt liderul, zi-mi, te rog, că eu sunt rog, fii liderul. Nu, sunt liderul. Și acum ne duce asta la zone de săraci, unde n-ai... Chiar ne zice Nu, deci uite, o să punem un hartă, sărim amândoi acolo. Vezi punctul albastru? da. Nu, acolo sărim. Poate să vin cu el acolo. Păi trebuie să vedem dacă sare acolo. Păcat. Hai, că a sărit dacă e. Apoi eu mi-am dat un follow și mă duc unde există. Du-te acolo. Mă omor, fata de pescare. Nu ne e ca facem battle. Dar vezi că tu ești acolo cu ei. Bă, nu, să cu tine, unde e? Ah, da, ok, e bine, m-am speriat. Păi nu te E sperie. cald aici. Nu! Ce dracu să transpira tot tutanul? Adică nouă ne e bine, nu ne e frig. Nu, ne e bine, mie nu mi-e frig, eu sunt ok. Bă, da. Ok. Mă omor. Really? Ce? Uite-te și tu unde au aterizat. Oh, de capul meu s-a dus unul.
Și nici n-am aterizat, adică eu nici măcar un pistolaș nu am. Ia, mă armă. Știi pe ce puteți ruga? Să-mi spui dacă găsești gloanțe, deci gloanțe verzi. Sari. Hai că am sărit dacă e. Mă omoară, fătare pe scară. Oh, glanțe vesori. Scope holografic. Băi, bun, bă. Și... Da. Da. Nu știu, holograficul mie nu-mi place așa mult foaie. Păi, e mai bun decât orice. Decât 3-ul. Mie nu-mi place, mie îmi place doar 1,5 pe arme automate. Că celelalte nu-mi plac deoarece dacă te lupți cu unul de la apropiere, ești rip, că puțin te dă mari, când ești la apropiere, faci un Pe căcat. una mai bine ți-o pui pe depărtare și pe una pe apropiere. Da, pe una va da. Jump! Jump! Hai că jump dacă e. Mă. Laser sight. Văd de backpack. Da, am backpack, da, așa că I don't need. Da, acum mai multe spații am eu. Ok. Prima oară am un backpack-ul nu cu... Se luptă, serios. Și au ieșit și din zonă. Și pe numărul 4 nu se luptă. De-astea pentru medic. Nu sunt tată extraordinar. Eu, I'm good, hai să zicem. Aici e un loc mai bun de loot. Wow. Wow, what? La mine e un țigan, uite. Hai că mă fac invizibil să Da, vine la mine, eu nu sunt la tine. Hai că Hai că... I'm scared. 1,5 tactical scope. Thank you. Eu am primit de 3. Bun, eu am post de 1,5. I'm good. Am luat cu prostul. Și eu sunt bun. Am tras o mamă de bătaie de sangă să vin minte. Nova guess. Bun. Nu! Am căzut! Really, nigga? Terminal is almost ready. Eu să aer cu cuțitul în caz de orice. Mergem. Păi nu știu, înainte să mai lutăm, dai joc, oricum suntem în zonă, deci putem să stăm. Medic. Eu vreau asta, că n-am prea mult lucruri. De medic. Aici avem de-astea pentru grenăzi. Tot lucruri importante. Da, cred că ați luate, că erau luate Hai de... să asta cu acau. The safe zone is collapsing. Oh my god, I have a AK. E la mine cineva. What? Airdrop has been delivered. The airdrop is coming. Serios, chiar e cineva la tine? Da. Să nu înțeleg. Că-i văd pași, nu, îi văd pașii. Serios, unde? Iau pe hartă roșii. Nu am văzut. Și gata, am invizibilitatea, deci am ok, poți să ies de aici, în caz dacă trage. Unde ești? Că nu te văd. Ești nici departe de mine. Dacă vrei, vino să dau un scope bun. Vino. De 1,5. Vreau siguranță în caz că vine ăla și se face... Păi dai că o să stau eu de poză. Nu. Vino pe mine să-ți arăt unde-i ținta. Vino. Come on. Și... Oh my god, I see him! Unde? Oh my god, he's coming. Păi dar ce ținta ai de trage așa de urât? Câte kill-uri ai? Adică eu aveam mașina pe auto. 2 am eu. Căcat. Vrei să mă duc să-ți arăt unde e aia? N-am nevoie. Ba da, eu zic să vii, să vezi. Bine, bine. A dat cineva smoke. A dat cineva smoke, nu-i bine, nu-i bine. Bine, Am pași. Sunt aproape de tine. Urcă pe scara. Sus, că scara. Uite aici unde mă sui eu. Dacă ne trage noi în timp ce urcăm. Nu contează. Haide, uite, ia backpack-ul ăla, poate uite, din fața mea. Nu, urcă, haide, urcă pe scară, urcă. Oricum, când ajungem în vârf, sărim și plecăm de aici. Eu am gloanțe pe arme. Elicopter! Urcă în vârf. Eu am urcat. Nu chiar în vârf, dar...
ești? Încă nu te văd, adică Păi da, urcă. Urcă. urcă până în etajul ăsta. Știu, e foarte înalt și așa o să putem sări când o să vină zona. Stăm aici în vârf și spionăm. Tu ai zis că ai scop de 3. Uite-l pe ăla, uite-l pe ăla, bă, pe acoperiș! Unde? Dă-i în elicopter! Nu-l văd. What? A, e un numărul 1. Hai că e numărul 1 dacă e. Nu e numărul 1, dai atunci. Unde ești? A plecat, eu sunt în vârf, haide urcă. A, tu erai jos, de aia nu-l vedeai. Ce Ăla e. Ce e? Da, pe acolo s-a dus. Mă umor, dar pe scară. Trebuie să vedem ce parte ar trebui să sărim. Mai bine în partea aia, Să uite. așteptăm în zonă. Nu. Uite, unde ești? Uite, fix în partea aia să sărim. Haide, sari! Like. Hai că am sărit departe dacă e. Hai că da. Hai că am sărit. Eu am sărit după tine, adică mai putem să sărim. Da, adică mi se pare că am aici o mașină, da. Mai întâi este că aici am o de-asta, o cutie cu arme, dacă vrei. Hai să vedem dacă am scopul ăsta pentru tine. Am un scop mai bun. Poți să vii să-l iei, nu știu ce scop ai tu. Red, De 3 și nu de nimic. un red site. Hai că am văzut o mașină cu minigun. Eu vreau un scop mai. Nu, am unul de 1,5, ți-am spus să mergi să-l iei, că e mai bun decât red site-ul. Mergem să luăm? Ok. Mi-am pus pe aia ca ăla de 13, arma asta pe Haide, urcă-te la minigun. Bun, let's go. Mama, trebuie să hai să mergem să luăm numărul 1. Că da, celălalt a murit. Nu trage degeaba. De fapt poți să tragi cu regulanțe infinite. Dar mi se pare că se încălzește. Vezi care o... Este arăt. Vezi care acolo o chestie de aia rotundă? Când ajunge chestia aia în vârf să nu mai tragi, că se încălzește. Wow, vezi că apare pe hartă o mașină, un volan galben. Dacă te uitai, dar nu mai apare acum. Uite o mototoretă. Mai trebuie să o luăm. O vezi? Uite. E pe acoperi, e acolo în față, cred că pe ăla, uite. Că se îndepărtează, nu știu ce e. Nu mai aduc, hai să mergem să luăm numărul 1. Dar unde e? Uite-l! Stânga! Uite-l în față! Dă-i în el! Dă-i, că sunt doi! Hai că pe ăsta-l calc. Dă-i că e unul pe acoperiș! Bă, eu ți-am zis, de ce n-ai tras în ei, bă? Tu unde ești? Încă trăiești? Hai că mai trăiesc, o să mă omoare. Dă-ți revive, adică... Da, hai că mai pot să-mi dau revive. Vine după noi, ăla cu elicopterul, ești prost? The revived flight will arrive in Până unde stai, spune help. you can still return to the battle. Dar eu vreau... Da, dar eu vreau lucrurile înapoi, că stau să vină și să-mi fură Nu heal-urile. contează, vine să ne salveze. Dă-ți jump din elicopter. Până aterizează ăsta vine și tragă ea doi în el. Și murim. Mai aterizează și ca prostul pe casă. Nu o să vedem, tătăiță, după aia cum te mai sui după elicopter. Sunt doi, fugi. Tătăiță, cum după tine. Ce mare căcat pe mine să vezi pe noi. Așa, pe acolo, pe mine cură. Căcat. Fugi! Uite că fugi! Nu că fuge, dacă e. Pe mine m-a salvat? Yes, da. Și lucrurile noastre o să le pun undeva. Unde elicopterul alb e. You see it? Hell, nu. Cui de revivă? Ție. Nu știu. Da, nu, ție ți-a dat prima. Nu, bravo, mă băiete, nu. Dar oricum, același timp e, deci nu contează. You may have scanned your dog tags. Wait for the revive flight. The safe zone is collapsing. Acum, practic, nu mai contează dacă e moale sau nu. Dar, în fine. Mamă, ce ăsta are X4 în păpușca. Dar nu contează. Suntem împreună, suntem... Nu contează. Încă mai avem...
noi mai ajungem în roat. Păi mai avem 52 de secunde. Uite cât mai rău încă. Nasul meu. Vine mașina. Mersi, Nicu. E cu motorul. E sub copac acolo, uite. Hai că da. Hai că mă animerez dacă e. Trage prea sus. Fii atent, copile, că venim și noi în 9 minute. Mergem la el. Doi. Eu mă duc la unde-i locul. Unde? Unde a murit. Nu mergem acolo, ești prost. Goodbye. Nu te dau acolo. Du-te la numărul 1. Nu contează dacă mor, îmi ba piciorul, dar vreau să mă duc să-mi recuperez lucrurile. Nu, cu ștică. I'm not gonna die. Ok. Oh. Ești prost. E aici, țiganul. Bine, păi, mai stai să comprez. O să mor acum. Hai că mor dacă e. Da și la mine cineva. Ce nu? Am plecat, deci nu mai stau. Da și la mine spași. Și crezi că nu-i frică? Tu ai luptat ceva? Am o pușculiță și eu. O pușculiță. Ce da vrea să mă fac asta? Fac! După mine trag ăștia. Băi, eu vin la Mașină. voi. Aoleu. La noi vine mașina, ești prost. Cred că e de-aia cu minigun dacă o ascult corect. Vezi că parcă fiți la voi. O să nu vin, dar în film, poți să vii să mă ajuți. Da, nu vii. Hai că nu vin. Zic că voi, da, am văzut ceva și mă duc să fac. Hai că mi-e frică. Ești prost, mi-e frică. Ești o mașină. Am X3 la mine dacă vrei. Te rog, vino. O să iau X3-ul și vin. Ți-am luat X3-ul. For goddamn, come and save me. Vin! I'm coming. Bun. Oh my god, e luptă pe viață și pe moarte. Veni să-ți aduc X3-ul? Nu mai vreau nimic, vreau doar să scăpăm odată de buști. Și voi sunteți în casă cu mine? Da, dar eu nu găsesc ușa. Ok, I found it. Vino aici, Adriana. Stai aici. Stai, că aici eram. Stai, pac. Stai, ce prost, sunt drop. Net, ți l-am dat. Uite-l aici, lângă mine. Uite acolo, ți-am dat X3. Dar de ce l-ai dat ăsta? Că oricum nu aveau nevoie. What? Să rupte numărul 1 și să moară. Hai să stăm aici liniștiți mai bine. Ce zici? Eu câte adrenalin shot-uri am? 5. Și la... If you hear me number 1, please come and stay with us because... Bă, Adriana, de să ne mișcăm că nu suntem în zonă. Please. Haide, vino. Hai pe tiroliană. Nu. Bă, mișcă, bă, că nu suntem în zonă. What? Uite, numărul 1 nu stă, n-are treabă. Nu mergeți. Unde sunteți? Nu vă despărțiți de mine. E unul la mine. M-am făcut invizibil. Kill. Stay down, motherfucker. Păi nu-ți mai să trăim viața. Eu zic să stăm într-o casă undeva în zonă. Stay here în buda asta. Ok. Eu am recuperat lucrurile. Uite-l pe ăsta, iară se buguiește jocul ăsta. Uite-l pe ăsta. Uite-te. Doar uite-te. Adică... Oh my god, I hear o ușă.
Oh my god, văd gloanțe. Facem win? Reloading. I don't know. Terminal is almost ready. Hai să-i lăsăm pe ăștia să se bată și când mai rămân 1, 2 sau câți naiba rămân, tu nu mai tragi. Nu. Tu ești lângă mine. Sniper! M-a luat. Care? Cum adică te-ai luat? Să-ți dau... Nu, cam. Sau poți să dai tu. Dă-l! Dă-i la medic. Bă. Only 2 teams left. Getting close to victory. Mai sunt 2 în viață. 3 contra 2? Uite, și tu îl vezi pe ăla numai că puteți niște arme. La numărul 1. Da. Ia. Mi se băgăște caracterul. Tu cum o vezi pe mine? Eu te văd ok. Și eu pe tine. Ok. Oh, no. I'm fucking scared. Oh, Oh, my god, zona no. se face și mai mică. Oh, no. Hai să ne băgăm în zonă. Wow! Mă loviși. O văd. Te pleacă de acolo, plecați de acolo. Sand them. We did win! Oh my god, ăsta da videoclip. Ăsta îl punem pe YouTube direct, nu stau la descripție. În sfârșit! Nu știu. Ce? Am 4 kg-uri. Ăla are 8. Ieri am 0, bănuiam 1. Da, te auzim. Am făcut level. Am făcut... Da, nu, că ei dau direct friend request. Ai răbdare. Când era? Plus, i-am dat. Acum să-mi accepte. Acum să-mi apura dinozaurul, mă. Ai mă răbdare. Bă, animalul. Bă, gata, bă, stai. Eu nu dă-mi război, dar ahem. Te rog frumos. Ce of hem? Stai puțin. Mi-am apurat de și o armă. Am primit un lucru nou. Ghost. Enemy you have cannot reveal. Gata. Închid videoclipul. Nu. Adică... Îl închid. Ah! Îi dăm tot un meci de ăsta. Atunci, dacă nu-mi dăm meci de ăsta, cu de room, multiplayer, invite Me and me. Hai că răspunde. Nu mă bag cu AK-ul meu norocos. Come on, they're ready. Uf. Mi-am luat AK-ul meu norocos. Uite, mă. Mi-am luat AK-ul meu norocos. AK-117. Acum mai sfărăm. Eu am o viteză... la începutul meciului, după un timp, îi se încarcă. Bravo, că s-a pus țiganul în fața mea. Hai că... Am blocat, mi s-a blocat telefonul. Eu am făcut primele 2 kg-uri. Primele 3. Primele 4 kg le-am făcut eu. Primele
Primele 5 kill-uri eu. Bine, gata, nu mai zic. Primele 6 eu. Oh my god! Se vede că caca meu e norocos. Da, bine, dar nu mi se și termină gloanțele, adică Gata, încă e un kill. am 7. Wow, vin țiganii. Am bubuit acolo toți trei ca proștii, dar la ei nu s-a pus că m-au omorât. Știu, mă bucur că oricum m-am omorât și că acum am glanț. Oh, sniperi! Avem sniperi! Avem sniperi! Nu mai am arme. Nu mai am glanțe. Am făcut un kill cu cuțitul, că nu mai am glanțe pe aia. Mi-am făcut 2 kill-uri cu pușca. Hai mă, cacao meu e norocos. Cu sniperul nu mă duci cu gură. Dar tu ți-ai luat sniper-ul? Da. Sad life. Nu mi-am luat acum, doar că nu mai aveam glanțe pe aia, am făcut un kill cu cuțitul și n-am mai avut ce să fac. Știi? Înțelegi? Așa că nu mai Deci fac pariu că ăsta e un meci de la de fac 30 de kill-uri. Eu fac câte... Deci vrei să spun ceva? Eu fac cam cât... Uite pe asta de mă, ce faci, mă, mâncață? Gata. Băi, bă, în el! XS1 Goliath is ready. Reloading. Cover me. Dar problema e că eu nu o să mai am glanțe în curând, adică... Da. Ăștia n-am. Oricum am primit robotul. Am primit și chopperul. Ăsta intră peste mine, parcă sunt o domnișoară la baie. Adică, what the heck? Adică da. Ok, dacă o să pun un elicopter, știu unde. Deci o să pun stealth chopper-ul. O să-l pun aici, unde e mare bătaie. Ok, chem și eu fain frumos Gata, eu mă roboțelul. bag la bătaie. Eu chem robotul, deci meciul o să se termine. Roboțelul eu te-l poc, a venit. Activating, gata. Am vrut bătaie? Nu. Am râs mă sar de el să mă fac să mă chiruși. Ai făcut doar un kill? A, nu, până acum nu. Am, bă, dar ăștia cam neînfricați, adică zău așa. Nu le-ai frică de robot. Nu le-ai frică de robot, vrei să zici. Bă, neînfricaților. Hello. Eu am făcut ultimul kill cu ăsta. Eu sunt star pe E la kill. 50 la 6. Eu sunt star pe la kill-uri, Ești. vreau să văd. Ești, da? Deci AK-ul ăsta e incredibil. Nu știu ce Dacă are. nu ești tu. N-are cum să ne fie. Poate la puncte, din cauza punctelor n-am făcut, că am făcut cu elicopterul, cu tureta, deci... Dar la kill-uri sunt MVP. Am eu avut 30 de kill-uri. Dacă nu 40. Cum să nu se putea. Dar vreau să văd câte kill-uri am, deci asta mă interesează. Kill-urile. Am făcut și tire. 29 de kill-uri, tu 10. Nu că am dat. Nu, haide să mergem să ne apucăm, Adriana. De? De ce avem? Citit. De citit.